Vin și țuică fiartă, mici și cârnăciuri la grătar, dar și muzică populară de petrecere, într-un cuvânt, sărbătoare. Așa s-au gândit mavrodinene să sărbătorească ziua de astăzi, Boboteaza, Iordanul sau Botezul Domnului. Așa că s-au adunat cu micul mare în curtea pieței din localitatea Mavrodin, unde președintele organizației locale a Partidului Democrat Liberal, Anghel Zaharia, i-a invitat pe toți cetățenii la un pahar de vin fiert, un mic și un cârnat fript, că doar e sărbătoare. Iar cum la Mavrodin se spune că se pot cumpăra cei mai frumoși cai din peisaj, nu au lipsit nici frumoasele animale gătite de sărbătoare, care au primit și botezul părintelui din localitate. La eveniment au fost prezenți și membrii de seamă ai Partidului Democrat Liberal și vorbim aici de inspectorul general Constantina Marie, de directorul Casei de Pensii Nicoleta Dina, managerul Gărzii Naționale de Mediu Mihai Șerban, dar și de subprefectul Victorița Diaconu. Președintele Partidului Democrat Liberal Tellerman, Adrian Florescu, le-a urat celor prezenți multă sănătate și petrecere frumoasă. E o zi de sărbătoare, Boboteaza. Mâine avem altă sărbătoare, Sfântul Ion, și am ținut să fiu alături de dumneavoastră în această zi, o zi încărcată de toate cele creștinește, ca să spun așa. Se botează caii, animalele și așa mai departe. Ne întâlnim, bem un șpriț, mâncăm un mic și ne apropiem unii de alții. Sunt astăzi alături de noastră, vă urez la mulți ani și toate cele bune în noul an. Un an mai bun pentru fiecare dintre noastre, pentru fiecare gospodărie din Mavrodin și pentru fiecare familie care trăiește aici. Mulțumesc domnului președinte Anghel Zaharia și domnului viceprimar pentru că a primit această invitație din partea dumnealor și vă urez toate cele bune și familiilor dumneavoastră. Numai bine, la mulți ani! Muzica nu a lipsit nici din peisaj pentru că vinul fiert, micii și cârnații la grătar merg cel mai bine cu acorduri muzicale pe măsură. Păi frunzulițe lem și prun, măi! Păi frunzulițe lem și prun, spune moși patrii, spune caii, că se frun, măi! Noaptea pe dulce pătură, atunci ca mi se fugură. Of, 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 șaolei, când e negură și ceață, atunci ca i se casă, păi atunci ca tot de Bobotează, la marginea comunei a fost organizat și un concurs de cai la care s-au aliniat mai mulți tineri din localitate.